Dacă ești în căutarea unei călătorii care să te ducă literalmente înapoi în timp, Sighișoara este destinația perfectă. Pregătește-te să urci cu mine în cetatea medievală, un loc plin de secrete și legende. Pe măsură ce urcăm spre cetate, simțim imediat atmosfera specială. Orașul a fost construit începând cu secolul al XII-lea de sași, iar partea cea mai veche, cetatea, stă încă în picioare. E un loc care nu e doar istorie, ci și acasă pentru o comunitate, un patrimoniu UNESCO viu și locuit. Iată-ne ajungi la simbolul Sighișoarei, turnul cu ceas. Impunător, cu o înălțime de 64 de metri, el a fost construit în secolul al XIV-lea, fiind inițial poarta principală de acces și mai târziu sediul sfatului orășenesc. Dar magia lui stă, desigur, în orologiul său. De aproape 500 de ani, micile figurine sculptate, Justiția, Dreptatea, Ziua-noaptea, Zeița Păcii, Toboșarul, continuă un dans tăcut, dar plin de semnificație. Fiecare reprezintă o zi a săptămânii sau un simbol al justiției și al legii. Este un spectacol mecanic ce ne reamintește că aici istoria nu doar că s-a întâmplat, dar este și programată să se repete, zi de zi. Mecanismul electric elvețian a fost reparat în 1964. Figurinele se schimbă zilnic la orele 6 dimineața și 6 după amiaza. Cele 7 figurine, reprezentând zilele săptămânii, se schimbă la miezul nopții. Acest turn nu este doar o fațadă spectaculoasă, el adăpostește din 1899 Muzeul de Istorie, singurul muzeu vertical din România. Structurat pe 5 niveluri, el conține colecții rare, care includ instrumente medicale și de farmacie medievală, unelte meșteșugărești ale breslelor, ceramică incizată din epoca bronzului, icoane pe sticlă și lemn, arme vechi și mobilier pictat din secolul al XVI-lea, o adevărată capsulă a timpului. După toată istoria, e timpul pentru o pauză vizuală. De pe balconul turnului cu ceas avem cel mai spectaculos punct de belvedere asupra orașului. O panoramă care îți taie răsuflarea.
Coborând puțin, ajungem la primăria orașului, o clădire cu o arhitectură impresionantă. La intrare, blazonul Sighișoarei, un scut triunghiular roșu cu marginile rotunjite, cu o cetate de argint având 3 turnuri crenelate. În poarta cetății apare un leu rampant de aur, încoronat, ținând o spadă, simbolizând puterea defensivă și dreptul istoric de jus gladii, dreptul de a pronunța și executa sentințe capitale. Biserica Catolică Sfântul Iosif, ridicată în stil baroc, este un loc liniștit care contrastează frumos cu agitația turistică din centru. Pentru mine, cel mai mare farmec al Sighișoarei stă în străduțele sale înguste, pietruite. E o plăcere să te pierzi printre clădirile colorate. Observați ferestrele mici, acoperișurile cu lucarne, ce par a fi ochii ai casei, și porțile masive din lemn. Toate drumurile duc la piața centrală a cetății, care găzduiește evenimente importante și este plină de terase și viață. Piața cetății nu era doar un loc de trecere, ci punctul nevralgic al comerțului. Aici, negustorii se întâlneau, schimbau mărfuri și încheiau afaceri. Astăzi, întâlnim doar turiști în căutarea pozei perfecte. Acum ajungem la una dintre cele mai fotogenice și emoționante structuri, scara școlarilor, sau scara acoperită. Este o construcție simplă, dar genială, ce ilustrează perfect mentalitatea săsească, pragmatismul pus în slujba comunității. Această structură, care astăzi mai are 175 de trepte, a fost construită în 1642 pentru a-i proteja pe elevi și pe cei care urcau la biserica din deal de condițiile meteo nefavorabile. Efortul de a urca merită din plin. Odată ajunși sus, găsim școala din deal, una dintre cele mai vechi școli din România, care funcționează și astăzi. Am ajuns în vârf, la cel mai înalt punct al cetății. Aici domină biserica din deal, cea mai veche clădire din Sighișoara. Cu arhitectura sa gotică impresionantă și aerul său auster, a supraviețuit incendiilor și asediilor, stând mărturie a rezistenței. La interior, am intrat să filmez detaliile arhitecturale și am vizitat și cripta,
un loc cu o atmosferă solemnă care vorbește despre comunitatea sașilor de odinioară. Aici liniștea este completă și locul este perfect pentru reflexie. Dar recompensa urcușului este această priveliște. De aici, zidurile cetății nu mai par bariere, ci brațe protectoare, ce cuprind orașul modern de la baza lor. Zidurile Sighișoarei sunt mai mult decât piatră și mortar. Sunt o istorie a organizării civice.
Cetatea a fost apărată de breslele sale puternice, croitori, cizmari, cositorari și mulți alții. Fiecărei bresle i s-a încredințat sarcina de a construi și apăra un turn anume. Iată turnul Cojocarilor, care este unul dintre cele mai importante turnuri de apărare. În prezent, el găzduiește un mic muzeu, pe care vă invit să-l vizitați. Continuăm pe străduțele vechi, unde fiecare ușă și fiecare fereastră pare să aibă o poveste. Trecem pe lângă turnul Croitorilor, care avea rolul de a proteja o altă poartă importantă de acces și se remarcă prin simplitatea sa elegantă. Sighișoara este, fără îndoială, un loc care te marchează, o destinație esențială pentru oricine iubește istoria și arhitectura medievală. Când vom părăsi aceste ziduri, vom lăsa în urmă nu doar un ansamblu de clădiri vechi, ci o amintire vie a unui oraș care a știut să îmbine utilul cu sacrul, comerțul cu arta apărării și legenda cu istoria. Sper că v-a plăcut călătoria mea. Dacă vreți să vedeți mai multe locuri uimitoare ca acesta, nu uitați să apăsați butonul de abonare și să lăsați un comentariu în care să-mi spuneți care dintre obiective v-a impresionat cel mai mult. Ne vedem data viitoare!